Premiul 3 la secțiunea de creație a fost atribuit compozitorului Titel Popovici pentru romanța De ce, Doamne, pe versurile Angelei Georgică. În scenă, domnul Titel Popovici. Romanța De ce, Doamne va fi interpretată de Octavian Huianu, la pian compozitorul. Câte toamne au venit, singurate m-au găsit. Stau aici într-un decor cu amintiri și dragi scrisori. Numai eu sunt vinovat că-ai plâns, că-ai plecat, dar să te întorc din drum prea târziu e acum. Mâine e o toamnă, e o zi, poate că iubirea mea va reveni. Tu nu vii, tu nu mai treci, doar un lanț, o frunză reci însoțește pasul meu, tot mai singur, tot mai greu. Numai eu sunt vinovat că-ai plâns, că-ai plecat, dar să te întorc din drum prea târziu e acum. De ce, Doamne, mi-ai dat oare inima? Dacă tot n-am ascultat ce spune ea, dacă n-am întins o mână s-o opresc pe femeia ce-am iubit și o iubesc. De ce, Doamne, mi-ai luat oare dorul meu? Spune Tu, fără iubire, ce sunt eu? Dar și mâine